Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să îți transmită în momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. Fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu numărul 1, să vedem în primul rând un mesaj din partea unui oracol, foarte drag sufletului meu, să vedem ce mesaj are oracolul pentru tine în acest moment, ce trebuie tu să cunoști. Mesajul este faptul că tu ai ajutor de la ceilalți sau e bine să accepti ajutor din partea celorlalți. Și avem aici o energie foarte puternică, se vorbește despre artă în zona erotică, da? O atracție foarte puternică văd aici. Numerele importante: 2, 7, 9, 27, numărul 3, foarte important, numărul 6 și numărul 33. Numere importante. Simt aici foarte puternic faptul că este o relație foarte mult bazată pe cunoaștere sau cumva pentru tine să rezonezi cu persoana respectivă din punct de vedere mental, din punct de vedere emoțional, este foarte important. Însă, în multe cazuri, văd și o atracție foarte puternică față de cineva, față de ceva. Nu? Dreams, deci vise, cineva visează la tine sau poate tu visezi la o anumită persoană. Visezi la o persoană puternică, sigură pe ea, care știe foarte bine ceea ce își dorește. Este o tentație foarte mare aici, este o iubire platonică. Da? Cineva visează la tine, tu visezi la această persoană. Și uite, este cineva care își dorește o familie, cineva care își dorește ceva serios sau unii știu eu, poate vă aflați într-un fel de iubire imposibilă în care fie tu, fie cealaltă persoană, da, sunteți implicați în relații. Wow! Tarotul deja a transmis 3 mesaje. Este vorba despre o bucurie pe care tu o ai, un loc public în care mergi, o victorie pentru sufletul tău, arăți celorlalți ceva frumos care se petrece în viața ta. Da? Avem un as de cupe și un 3 de spade. Deci ceva aici simt eu că vine cu un sacrificiu la pachet. Primești o veste bună. Sufletul tău e bun, doar că văd și o dezamăgire pentru unii dintre voi. O veste bună care apare și care are legătură cu o victorie, cu o bucurie. Marele preot, deci poate avea legătură aici cu zona studiilor sau cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Devii o persoană cunoscută, ceilalți te respectă, cineva din jurul tău începe să te vadă diferit. Marea preoteasă, deci este un cuplu aici, un cuplu foarte frumos. Din nou se accentuează ideea aceasta de iubire platonică, da, nu faceți multe lucruri împreună. Poate văd aici niște discuții sincere pe care urmează să le aveți privind relația aceasta, privind viața profesională. Poate depinde, da, ce ai întrebat. Și uite, văd o veste foarte bună care apare în legătură cu munca sau în legătură cu un proiect. Dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, acesta este pozitiv. Însă, văd clar aici niște discuții care au loc cu o persoană. Poate este o femeie stabilă financiar sau este o persoană care emană abundență, emană frumusețe. Unii puteți avea o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță, poate și Gemeni, nu știu de ce mi este transmis Gemeni, cu toate că nu văd aici în cărți această energie. Persoană vorbăreață, văd aici, dar și un răspuns benefic pe care urmează să-l primiți. Ceva ce este destinat pentru sufletul tău, pentru tine.
Hai să vedem și acest oracol. Ce zice? Oracolul vorbește despre o femeie cu părul roșcat sau cu părul creț. Poate să fie o persoană tânără, o persoană energică, plină de viață și văd aici o întâlnire. Poate este o întâlnire cu o prietenă sau cineva te sfătuiește în legătură cu o situație. Văd o conexiune cu o persoană, da? Și o întâlnire. Uite, ai o întâlnire sau o întâlnire între femei, 3 femei. Un triunghi, deci în unele cazuri va fi nevoie să alegeți între două persoane, două situații diferite, două locuri de muncă. Aici vei avea o discuție și vei afla dacă ceva se termină rapid. Fie afli de o despărțire bruscă, fie afli de o decizie foarte rapidă care se ia și care poate avea legătură cu acest rege de gheață, care reprezintă o persoană foarte rațională, o persoană care se ghidează după reguli, după legi. Poate discutăm chiar și de un șef pentru mine. Da. Vreau să luăm și un mesaj din partea îngerilor romantici pentru tine. A ieșit deja primul mesaj care vorbește despre niște probleme în familie sau probleme cu părinții. Deci cineva aici va fi nevoie să-și rezolve aceste traume legate de părinți, legate de viața privată. Sau cineva care are niște probleme într-o familie, într-o căsnicie, văd aici. Pentru că, uite, văd o lună de miere, o pauză, un timp de calitate pe care tu îl petreci aici împreună cu cineva. Și îngerii spun așa, să renunți să mai controlezi această problemă sau să încerci să o rezolvi tu. Lasă situația să se desfășoare și se spune într-un mod natural. O împăcare, dar cineva totuși văd că vrea să se elibereze. Te întâlnești cu cineva și aveți o discuție în urma căreia reușiți să rezolvați un blocaj care este de mult timp. Sau o situație în privința căreia nu s-a intervenit. Să vedem și niște mesaje bonus din acest oracol pentru tine. Și avem, vei reuși ce gândești. Din nou numărul 33 pentru tine, numărul 3, 6. Avem putere, pasiune, numărul 8, foarte important. Pentru tine avem o împlinire. Viitor, e ceva legat de viitorul tău, divinație. Deci ți s-a prezis această bucurie, acest viitor. Și avem apă, realizarea dorințelor. Deci pentru tine e clar aici că o dorință devine realitate. Ceva se rezolvă într-un mod absolut fantastic. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru că ai rămas alături de mine până la final. De asemenea, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că te-ai abonat acestui canal. Este absolut gratuit pentru toți. Și de asemenea te invit cu drag și la numărul 2 dacă vrei să mai vizionezi sau la o altă citire de pe acest canal. Și de asemenea te invit și pe celălalt canal de YouTube dacă dorești citiri pe zodii. Ai link în primul comentariu și te reamintesc și de aplicația Tarot by AI, acolo unde ai parte de citiri personalizate. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Hai să vedem așadar și ce mesaje are oracolul pentru tine, în primul rând. Este un oracol foarte drag sufletului meu. Vreau să vedem mesaje pentru numărul 2 din partea oracolului. Copilul interior. Deci, copilul tău interior strigă foarte tare ceva în acest moment și cărțile îți spun foarte clar că este nevoie să îl asculți. Da?
copilul interior. Numărul 16, foarte important. 1, 6, 7. Avem acasă. Numărul 3, 5, 8, 35. Simt așa o energie de pace, de liniște privind copilul tău interior, privind viața ta. Este bine să te simți bine tu în trupul tău. Însă văd și o discuție serioasă privind un copil, privind o casă, o noutate plăcută legată de viața privată. Și foarte frumos, deci este un mesaj foarte profund pentru cei mai mulți, cei de la numărul 2. Vi se spune așa: să vă dați masca aia jos de pe față, să-ți dai masca jos de pe față, să arăți tuturor cine ești cu adevărat. În primul rând, tu față de tine să fii sincer, să spui ce îți place, ce vrei să faci mai departe. Este clar aici o dezvăluire pe care o vei avea în legătură cu o casă, cu un copil, cu relația ta. Avem sălbăticie, sexualitate, respingere, deci o gaură în suflet. Cineva are o rană de abandon aici, cineva se simte respins, abandonat. Poate să fie ceva legat de zona erotică, poate să fie ceva legat de faptul că nu vrei sau nu poți să lași o persoană ca să se apropie mai mult de sufletelul tău. Trebuie să înveți să te vindeci. Uite, pentru că eu văd aici iubire. Deci aici lucrurile se pot rezolva, e clar. Uite, victimă, sub consecințe. Deci, zice aici că, uite, iubire de sine. Deci, e ca și cum te învinuiești pentru tot ceea ce se întâmplă. Dar îngerii spun clar că e bine să te iubești cu adevărat, să ai grijă de tine, pentru că nu doar tu ești persoana care e vinovată pentru o anumită situație. Și cu siguranță văd foarte mulți dintre voi care treceți printr-o perioadă de schimbări, de transformări. Începeți să vă dați seama cât valorați cu altcineva, cu adevărat, da? Pentru ceilalți, pentru voi. Hai să vedem tarotul, ce mesaj are să transmită. Wow! Văd aici o persoană familistă, sigură pe ea. De asemenea, văd niște prieteni pe care tu i-ai alături de mult timp sau niște colegi de la muncă, un grup de oameni din care tu faci parte, familia. Și văd o persoană foarte sigură pe ea, da? O persoană care își dorește foarte mult ceva anume. Și e ca și cum îți dorești mult această familie, îți dorești mult această stabilitate, doar că văd aici foarte clar o energie de teamă, o energie de oboseală, pe care fie o simți tu, fie ceilalți din jurul tău o simt. Avem un 3 de bâte și 10 de spade. Poate ți este teamă de o discuție privind un final, privind o transformare, privind o închidere. Pentru că este clar aici că nimic nu o să mai fie la fel. Este clar vorba despre o discuție foarte puternică, da? Care va avea loc. Avem nebunul, care vorbește despre o eliberare, despre bucurie. Tu aici, în urma unui drum, în urma unei discuții, vei reuși să pui capăt la o suferință, vei reuși să rezolvi o anumită situație. Poate este cineva care mereu se plimbă pe drumuri, e cineva care are bagaje sau care are niște responsabilități foarte mari. Ceva simți aici că apasă foarte greu, dar văd un rege de spade, deci o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este cineva care se gândește serios să facă un drum către tine. 7 de monede, 5 de spade. Este o persoană aici care a obosit să stea într-o așteptare, într-o fază de așteptare. Poate să fie, pentru unii, atenție, și un compromis, da, în care te-ai băgat. Și apoi avem soarele, o legătură cu zodia Leu. Soarele poate să reprezinte aici și faptul că tu reușești să faci lumină într-o problemă, într-un compromis în care tu ai fost. Afli un adevăr, dar poate inițial doare, însă te eliberezi. Este o veste foarte bună care apare legată de muncă, legată de o sumă mare de bani. Să vedem și acest oracol, ce mesaje are pentru tine.
Văd o activitate pe care fie o faci împreună cu cineva, fie un succes care apare la muncă, un succes legat de afaceri. Văd o persoană care este foarte deschisă, cineva care nu dorește cumva să se lege de un anumit lucru. Și o persoană care până acum a trăit liber, doar că este o persoană care își dorește o familie. Poate să fie o decizie pe care cineva o ia privind familia, privind casa, privind un grup de oameni. Dacă aștepți un răspuns aici, din punct de vedere profesional, el este pozitiv. Iar dacă aștepți un răspuns legat de dragoste, la fel se rezolvă lucrurile. Da? Din nou, deci o persoană cu uniformă sau o persoană carieristă, cineva care are totul foarte bine organizat în viața sa. Și văd o întâlnire, wow, o întâlnire pe care cineva ți-o propune. O întâlnire, un pahar cu vin, o cină romantică, pasiune, chimie. Deci aici este clar că tu vei avea o surpriză foarte plăcută. Cineva îți va mărturisi ceea ce simte. Da? Și are legătură și cu banii, deci îți vin și bani sau e ceva benefic. Hai să vedem acest oracol ce zice. Îngerii spun să-ți păstrezi mintea deschisă, pentru că sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. O logodnă, o căsătorie, iubirea ta merge la un nivel mai înalt de angajament. Dar îngerii zic așa, să renunți la fosta relație. Sau cineva din jurul tău este nevoie să renunțe la o fostă relație. A venit timpul să cureți energiile. A venit timpul să cureți energiile, da? Suflet pereche, da? Unii poate chiar întâlniți sau ați întâlnit o persoană foarte apropiată de sufletul vostru, cineva care se aseamănă foarte mult, care ți aduce liniște, pace. Să vedem oracolul ce zice în acest context. Și avem tehnologie, autenticitate, Zodia Vărsător. Aici poate să însemne și zona de online, un site de socializare, un e-mail, un apel telefonic. Și avem întuneric, non-culoarea negru. Deci este clar aici că se face lumină într-o situație. Avem invers, inițiala I. În momentul prezent e bine să trăiești, se spune trăire. Avem inițiala A, ajutor. Deci tu aici primești un ajutor absolut fantastic din partea unei persoane. Reușești să rezolvi o problemă care poate a avut loc în viața ta. Și avem luna septembrie, foarte important, numărul 9, zodia Fecioară, zodia Balanță, cu mesajul o companie plăcută. Da? Deci primești un ajutor aici, cineva îți dă un sfat. Am vrut să mai iau câteva mesaje suplimentare și avem inițiala C cu mesajul te caută. Deci cineva te va căuta, cineva îți va da un mesaj. Și avem inițiala G pentru cineva cu mesajul ghidare divină. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase, pentru faptul că îmi susții activitatea. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi de pe acest canal. Și iar dacă vrei citiri pe zodii, te invit cu drag pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu și de asemenea te invit cu drag și în aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte de citiri personalizate gratuite. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.